Vom vrea acum să discutăm despre structura unui proiect de Node.js, cum vor fi proiectele noastre și modul în care interacționăm cu el, ce structură are, cum funcționează. În centrul unui proiect de Node.js se află acest fișier, care se numește package.json. Package.json este un fișier care conține JSON, JavaScript Object Notation, care este pur și simplu o schemă de serializare pentru obiectele JavaScript. Un mod în care pot să stochez obiectele JavaScript, să le transmit în rețea. Și atunci, ce voi vrea să fac este să modific niște lucruri în acest fișier. Deocamdată, serverul nostru, care e în index.js, este scris strict cu lucruri care există, care vin împreună cu interpretorul de Node, interpretorul de JavaScript de server. Dar vom vrea să-l modificăm astfel încât să avem cel puțin o dependență externă. Și să vedem cum funcționează asta. Ca dependență externă vom folosi Express, care este biblioteca de web pe care o vom folosi pentru server pe parcursul semestrului. Deci primul lucru de care vom avea nevoie este să avem Express. Cum vom proceda? Păi modul în care... Hai să presupunem întâi că vrem să rescriem serverul folosind Express, dar fără să îl avem dinainte. Vom șterge serverul momentan și vom înlocui codul cu ceva relativ la Express. Primul lucru pe care vrem să-l scriem este const express, este require express. Asta este echivalentul unui import, în sensul în care funcția asta require îmi returnează mie biblioteca express ca un obiect, astfel încât să pot să o folosesc. Față de ceva abstract, cum ar fi un using în alt limbaj care îmi dă un acces la un anumit spațiu de nume, în JavaScript lucrurile sunt concrete. Asta înseamnă că în momentul ăsta voi avea un obiect efectiv în Express. Presupunând că am Express. Dacă mă uit la documentația de Express, voi vedea că cel mai simplu server se poate face așa. Express. Și dacă vreau să-l și pornesc, voi zice app listen 8080. Să explicăm un pic ce se întâmplă aici. Deci, în Express am un obiect care reprezintă biblioteca. Voi crea app pe baza unui factory function. Asta este o funcție care îmi returnează mie un obiect. Este o alternativă la un constructor. În momentul ăsta, app va conține o aplicație de Express și aplicația mea reprezintă un server și mare parte din lucrurile pe care le scriem aici sunt servere custom. Pentru că sunt servere custom, ele trebuie să asculte pe un port. Nu ați făcut încă rețele de calculatoare, dar ideea este următoarea. Dacă vreau să comunic între două calculatoare în rețea, atunci voi avea nevoie în primul rând de o adresă a acestor calculatoare. Și adresa este o adresă de IP. Adresa de IP îmi permite să trimit informație de la un calculator la altul. Printr-un mecanism mai complex, care știe cum să ajungă pachetele de la sursă la destinație. Dar odată ce au ajuns la destinație, nu este suficient faptul că au ajuns acolo, pentru că pe un anumit calculator rulează aplicații multiple. Una dintre aplicațiile astea este serverul nostru. Dar cum știm că anumite pachete se referă la serverul nostru sau la alt server? Eu știu, la o videoconferință sau la altceva în care rula pe calculatorul nostru. Ca să știm acest lucru, va trebui să avem o altă informație numerică care se numește port. Și portul ăsta îmi identifică o anumită aplicație rulând pe un anumit calculator. Modul în care funcționează porturile este că o singură aplicație poate să utilizeze un anumit port într-un anumit moment, pentru că altfel aș avea confuzie. Și acest proces prin care o aplicație își rezervă un port se numește port binding. Asta se întâmplă și aici. Aplicația mea își rezervă portul 8080 și începe să aștepte cereri pe acest port. Voi observa că în momentul ăsta, dacă mă duc în terminalul pornit by default de Code Sandbox, voi vedea că am o eroare și îmi zice cannot find module express. Asta din cauza că biblioteca asta Express nu vine împreună cu Node. Și atunci, cum pot să o obțin? Răspunsul este că voi folosi un mecanism de dependency management. Ce va fi dependency management? Păi când îmi scriu proiectele mele,
voi avea nevoie de servicii în biblioteci scrise de alți programatori. Niște third-party libraries. Aceste biblioteci vor fi necesare pentru a rula proiectul meu. Asta înseamnă că dacă dau proiectul meu altcuiva, doar codul sursă, nu și bibliotecile, ei vor avea nevoie de informația legată de ce biblioteci au nevoie să ruleze proiectul, ce versiune au aceste biblioteci. Și procesul ăsta prin care comunic unui alt programator, practic ce dependențe are software-ul pe care l-am scris eu, se numește Dependency Management. El se poate face oarecum și de mână, dar este foarte neproductiv. Și atunci Node vine cu un mecanism de Dependency Management odată cu interpretorul, care se numește NPM. Node Package Manager. Node Package Manager, de fapt, manipulează acest fișier, package.json, astfel încât, dacă aș da cuiva package.json-ul ăsta, el ar avea toată informația legată de dependențe, fără să aibă nevoie de altceva, nu are nevoie de biblioteci în sine, le poate pur și simplu instala pe baza acestui fișier. Și atunci vom merge în rădăcină unde este package.json, haideți să și verificăm că este acolo, și vom vrea să instalăm Express. Și vom zice npm install, haideți se poate scrie și Express. Și vom vedea ce se întâmplă cu package.json. Va dura o vreme să se instaleze efectiv Express. Express vedem că are foarte multe dependențe la rândul lui, pentru că este un framework de web, adică este un instrument destul de complex. Și în momentul ăsta s-a instalat. Și observ că și package.json s-a modificat, astfel încât se reflecte faptul că avem o dependență nouă, Express. Dacă cineva ar avea acest proiect cu package.json, dar neavând Node Modules, pe care îl avem noi acum, atunci ar putea pur și simplu să ruleze npm install și s-ar downloada toate bibliotecile necesare. Node Modules, cum spuneam, conține biblioteca în sine, adică conține efectiv codul bibliotecii. Pentru că dacă dau aici ls, voi vedea că am și un director de Node Modules. Nu-l vom explora foarte atent, puteți să vă uitați voi, în sensul în care Node Modules conține o grămadă de directoare cu o grămadă de fișiere. Express, fiind un framework de web, cum spuneam, are o adâncime destul de mare de dependențe, e un arbore de dependențe. Express are dependențe, dependențele au dependențe și tot așa. Ok, și acum avem, practic, ăsta este valid, dar nu face nimic. Deci dacă mă duc la rădăcina sandbox-ului meu, voi vedea I cannot get / Asta din cauza că proiectul meu, fiind un server de web custom, el nu face decât ce îi spune explicit să facă. Și atunci, haideți să-i zicem să replicăm comportamentul și să-i zicem să răspundă la Hello World. Modul în care facem asta este că app are niște metode care îmi permit să răspund la anumite cereri. Din nou, nu va ști decât ce am scris aici. Și atunci vom zice app get / care să fie rădăcina, am și scrie aici, cannot get /. Și aici, ce trebuie să specific în momentul în care se face un request, este adresa la care se face request-ul, în cazul ăsta rădăcina, și ce ar trebui să se întâmple. Și vom scrie în forma cea mai simplă, dar aici va fi o funcție care se rulează când se face acest request. La orice request, va trebui să răspund cu ceva. Și atunci voi zice response send hello world. Am salvat, serverul s-a restartat prin node mon și acum, dacă dau refresh, voi vedea hello world.